20 și astăzi vom face un episod din Minecraft cu o zombocalipsă dintr-un oraș din GTA San Andreas. Mapa din GTA San Andreas, scuzați-mă. Arăți bine. Sunt Îmi place skin-ul cu tău. Romi, ne luăm skin-urile, armurile Și săbile. și mergem să ne luăm și săbii. Îți bagi armura? Ți-ai băgat-o? Mi-am dat, da. Așa, Și eu mi-am băgat-o deja. săbii, tot. Ia-ți cu cei de la mine cu negru. Stai. Uite, dă-i. De la tine. Haide. Așa, da, ia-ți arme. Mi-am luat. Ce arme ți-ai luat? Două săbi și un topor. Ce topor? Târnăcop. N-avem topori. Uite că... Așa. Mâncare ceva ai? Da. N-ai deloc? Ba da. Câte? Una. Și ai viață? Am. Full. Nu dai și mie o bucată de carne? Da. Mersi. Iau. Te rog. Mulțumesc, da? Stai să mănânc și eu. Aproape full. Haideți să mergem la... Stai așa că e un... nu-i nimic. Haide. Așa. Ieși afară și... Haide să căutăm scheletoni sau ceva. Un pat. Vino. Hai că sunt patru. Ok. Uite, și asta este o casă bună. Ia, hai să vedem, mergem până înăuntru. Da. Ăsta e barul din GTA. Da, știu. De aici știu unde e pizzeria. Da, văd că e cam distrusă planșa. Hai să intrăm în bar, să... Wow! Ce? Vezi să nu cazi. Am căzut. Și cum mai te ridici? Nu știu. Doar îți pierzi toate itemele. Nu mai poți să te ridici nici de cum. Teleportez. Stai așa și încerc să-ți dau TPA here, da, nu știu dacă merge. Proastă idee, stai să te lași direct acasă. Dacă nu merge, Pierdem tot. nu pierdem chiar tot, pentru că avem, n-ai văzut, avem mult diamant. Și Dar ăsta cade într-una la fund. încearcă să te tot ridici. Stai așa să ajung acasă, că drumul ăsta parcă durează o veșnicie. Așa, stai să încerc să văd dacă ză TPA. Error, command not found. Slash TPA here. Gata, am ajuns cu bucată de nițe. Unde? Aici. Deci, apa. Știi ce? Ia-ți doi tu pe ăla. Nu dai tu. Știi ce? Omoară-te, Și că avem armuri, avem de toate. Putem să facem. nu mai avem armură de asta. Avem! Și săbi. Avem 56, avem grămadă de diamante. Și săbi. Hă? Săbi. Am de toate, am zis. Bine, mă. Așa că pierdem un sfert din armură. Merg să-i fac o nouă armură lui Romi. Uite-te sigur dacă mai e. Da, mai avem bucăți. Oh, era ca și eu. Pierdeam și toată armura. Stai să vedem. Aceasta este casa găsită de noi. Nu știu chiar a cui este, dar nu știu. Ne-am adăpostit aici. Sunt în casă. A dat direct în casă. Aha, te văd. Așa. Stai că-ți scriem una. Stai să-mi lași o armură. Ce-mi schimb skin-ul? Nu, lasă-l pe ăsta. Copac. Copac. N-avem copac. Și eu unde Stai că fac. Nu. Stai că fac 4-5 bucăți din ăsta.
Că am făcut 8. Avem și afară. Uite, rupe de afară, în continuare. Că eu pun să creez aici ceva. Așa, și asta este lumea distrusă din Zombocalipsă. Așa. 2 bucăți și avem. Na. Vreo 5 bucăți, cred. Mai sunt și case. Păi nu mai poți să ajungi sau ce? Da. Ok, luăm din casă. Stai că am 3 bucăți. 3, 3, ne ajungem. Zic eu, 3, 4, 12 bucăți, destul de bine. Să-i las în chest. Ok, stai să le iau. Acum mai am eu 2. Și stai să caut. Mai am 5. Am ieșit până afară. Stai, rămâi în casă, că n-ai armură. De care vrei acum? Tot de diamant? Vrei de diamant ca a mea sau tot de aur? De aur. Ok. După ce lumea că suntem cocalași. Așa. În continuare, închide ușa, că vor intra zombii. Să-mi dau jos armura până atunci, că sunt în casă. Îmi place skin-ul tău. Scuze, dar n-am vrut. Așa. Am și un copac, dacă îl pun la foc. Să-mi pun ăsta cum vor trebui la arc. Și ăsta. Asta trebuie să-l arc măcar. În continuare. Uite, observi, uite, un pat. Ce? Uite. Da, l-am văzut. Rămâi în casă, vino, te rog. Și vezi că iau jumătate de armură și jumătate pune pe tine. Bine. Că din armura mea, pentru că, cum să-ți spun eu, că dacă intră cineva peste tine să trăiești măcar. Că eu am jumătate de armură, am aproape full. Că merg să vânez ceva, să avem de mâncare. Da, merg să văd. Auzi? Dă-mi pe toată și că eu plec la scheleton. Bine. Stai să mi-o dai, mi-ai dat-o? Stai cu scot acum. Vezi că ți-am lăsat lemne și copac ca să pui în foc, să avem în continuare. Unde-s lemnele? În chest le-am lăsat, în chestul ăla. Bine, și le pun la foc pe toate? Da, Scuze. nu-i nimic. Se fac armură aici. Cât? 17. Mai pune câteva bucăți. Că cât fac eu full la armură. Așa arată orașul din GTA, distrus de zombie, Nu creeper merge ca și... să fac. Ce le putu și spăsit. Că nu-i diamant, nu-i nimic la tine. Apă da. Stai, ia-le pe toate. Gata, lasă așa. Că mă întorc repede. Bine, te aștept până atunci. Traversez lumea. A făcut seara. Am observat. Uite, hrană. Un ou am găsit. Un porc ușor, dar nu știu dacă pot trece prin așa ceva. Așa că cred că mă dau bătut pe aici. Încercarea am una de moarte. Așa, se pare că chiar nu am. Am trecut pe partea asta altă. Și mă chinui să omor un porc, dar nu prea prind. Așa, gata. 2 bucăți de carne plus. Trebuie să am mare grijă, gata. Vin acum, stai așa să omor această găină. Și vin acum, ok? Unde ești? Sunt pe stradă. Te văd. Păi, Angel. Te salvez! Stai, să ies! Închide ușa. Nu, a căzut! Unde?
Încearcă să trăiești. Încearcă. Mamă, scheleton. Dă-te pe ea. N-am unde. Mamă. Sunt atacat pur și simplu de un scheleton. O să-mi fac și o armură până la urmă. Chiar dacă am carne și... Nu merge. Ca să stau pe ea. Da, Trebuie să mai pun ceva ca să-ți fac. pune copac. Așa, mai bine mă omor. Nu, bă. Ți-a dat în casă? Aveam și carne de toate. Pare rău. Ei bine, dragi fani, cu asta încheiem episodul. Sper că v-a plăcut și nu uitați să dați un subscribe și atâta pentru astăzi.